Bună, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi facem un nou empties. Pentru că deja mi-am umplut cutiuța. E full. Ia uite ce e aici. Am zis să vi le prezint din nou. Să vedeți ce am consumat, ce părere am despre ele. Și să începem. Vreau să vă arăt cercei mei fancy, pentru că nu am unde să port cercei fancy în perioada asta, am zis să vi arăt vouă, măcar atât. Și scuzați, ochii sunt un pic cam roșii, cred că alergii, ori SPF. Începem cu Eucerin Daily Protection SPF 30. Un SPF bun, are oxid de zinc și are o protecție combinată și minerală și chimică. Și a fost foarte bun în perioada iernii, perioada înnorată. Am un video cu aplicarea lui, îl vedeți mai jos dacă îl căutați și vă rog să-i scuzați calitatea scăzută, e cred că al doilea video filmat de mine și nu eram prea pricepută, nu că acum aș fi foarte pricepută, dar totuși s-a mai schimbat unele chestii. De când am început cu tretinoinul, început să nu mai îmi plac atât de mult. Aveam, mi se ridica pielea, mă exfoliam și se agăța în pielea aia și o scotea în evidență. Dar de când s-a încălzit, l-am folosit pe gât de colteu, a funcționat destul de bine, l-am mai dat și pe mâini de când cu tricoul, așa că a fost ok, am terminat. CeraVe Moisturizing Cream. Este tăiată ca să pot scoate tot ce e acolo, pentru că rămâne o grămadă de cremă, deci nu ai cum să o scoți pe toată. Am folosit-o toată familia pentru față și a mai rămas de folosință acolo pentru toată familia cel puțin o săptămână. Deci, mult. E o crema preferată, deci crema noastră preferată până în prezent. Foarte hidratantă, nu e numai pentru piele de uscată la foarte uscată, nu lasă film gras și este fără iritanți, desigur, CeraVe, toate sunt fără iritanți. Deja am alta, așa că este, asta ne rămâne de folosință în familie. Am aici, bă, că am pus un parfum de-al soțului. Cred că am început să strâng chiar toate ambalajele, fără să-mi mai uit dacă sunt doar ale mele. Parfumul ăsta se numește Prestige, de la Famous Luxury Perfume. Aceștia fac clone, cum le zice? Sunt parfumuri care imită unele parfumuri celebre. Am uitat de cu care se aseamănă ăsta. Cred că un Paco Rabanne ceva, nu mai știu sigur. Dar a mirosit frumos. Mi-a plăcut, persistă. Oricum astea de bărbați mi se par întotdeauna mult mai persistente decât cele de damă. Și oricât ar fi ele de slabe. Așa că, da, e ok. Are 100 de mililitri. E pe la 160 ceva de lei, 170 pe acolo se învârte. Sunt ok. Mai am câteva și de damă, de la ei și îmi plac. Chiar îmi plac. Am nenorocit o pensulă. Pensula super mișto, de la Avon. Super mișto ăsta, dar dacă vă zic cum a ajuns ea în halul ăsta, am curățat-o cu ulei de machiant. Dar nu am pus în graba mea, nu am pus câteva picături cât era necesar și am canturnat. Și uleiul cred că a ajuns la lipici, la dezlipit
și a ajuns în halul ăsta. Nu mai pot folosi, așa că asta e baia. Era o pensulă bună, o foloseam pentru blush, bă, pentru pudră era ok, densă, moale. Păcat, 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 păcat. Asta e, să fie învățătură de mine, data viitoare câteva picături. Am aici, de când m-am vopsit, de la Kalos, oxidantul și vopseaua din gama Special Blondes, gama profesională 000 blond alb platinat. Să știți că mie îmi place vopseaua asta. Am mai avut din gama asta, nu această nuanță, dar din gama asta am mai folosit și îmi place că lasă părul foarte mătăsos. Deci eu după ce mă vopsesc am părul foarte mătăsos. Și îl hrănește. Mă rog, zice că are keratină și ulei de argan, dar am zis că da, nu iau de... Până la urmă e vopsea de păr. Oricum atacă orice vopsea de păr, să nu credeți că dacă folosiți, nu știu, cea mai scumpă vopsea de păr, nu atacă firul de păr, decât aceea fără amoniac, dar și aia mai face... Nu e chiar nevinovată, pentru că ceva care se imprimă în firul de păr nu are cum să nu atace absolut deloc. Da, mie îmi place, o să le mai cumpăr, mai schimb nuanțele. Deci mai schimb nuanțele de ele, că mă plictisesc repede. Am gând ceva special în vara asta, sper să vedem dacă îl pun în plan. Vedem cum iese. Deci oricum, îmi plac. Și sunt și ieftine, să știți. Adică vopseaua asta e pe la 15 lei, să zic. Și cu oxidantul ajungi sub 20 de lei. Și asta are 100... Cât are? 100 de mililitri? Da, asta are 100 de mililitri. Gel de duș. De la Avon, Festive Wishes, cu miros crăciunistic de măr și scorțișoară. Miroase bine, foarte bine. Perfect pentru perioada iernii. Are 500 de mililitri. Miroase frumos. Eu îl folosesc, să știți că nu o să vedeți foarte des, nu pentru că nu m-a spălat, ci pentru că le folosesc cu buletina aceea tip plasă și nu folosesc foarte mult. Și mai am și altele prin rotație, nu doar pe asta. Deci de-aia le consum mai rar. Și de obicei le iau în cantitate destul de măricică de astea, la 500 de mililitri, mai rar când am de-alea mai mici. Dar le iau după dispoziție, după ce miros în chef. Oricum le iau prin rotație, nu folosesc de două seri același produs, pentru că îmi place să schimb mirosul. Sunt ieftine, de obicei le iau pe la 10 lei, așa, 10-11 lei aproximativ. Sunt bune, face spumă, curăță și un gel de duș, ce pot să facă mai mult. Și data trecută nu v-am arătat antiperspirant pentru că nu terminase niciunul, nu pentru, la fel, nu pentru că nu folosesc. Dacă folosesc mai multe, se termină mai greu. Acum am două terminate. Și ăsta, de la Lady Speed Stick, Delicate Skin, mi place foarte mult, nu irită, are miros, dar un miros discret, deci nu are foarte mult parfum. 48 de ore, în niciun caz, mi se pare potrivit pentru perioada toamnă, iarnă, primăvară. Maxim, vara nu face față pentru că nu face față. Eu transpir vara destul de bine. Și prefer ceva mai puternic. Cu toate astea caut ceva care să nu mi infunde porii de la sub braț și să mă trezesc cu și mai multe fire crescute sub piele, pentru că oricum îmi cresc. Le țin acum sub control cu crema de la CeraVe SA, dar oricum, îmi place, pentru toamnă iarnă o să-l mai cumpăr.
Dacă trece și perioada asta și să mai ajung și eu în hipermarket, că nu mai ieși din casă, nu am mai ieșit din curte de 2 luni, așa că e bun să le cumpăr. Acesta este de la Oriflame, Active se numește, este un deodorant cremă. Adică iei puțină cremă, întinzi, dai la sub braț și își face treaba acolo. Tot așa, bun pentru perioada rece, a făcut față fără probleme. Când a început să încălzească, mai puțin, l-am terminat oricum. Când s-a încălzit, îl foloseam pe acesta și încă unul la Garnier, ca să poată să facă față. Este foarte bun, niciun caz 48 de ore, din nou, cum spune acolo, 48 de ore, poate iarna, dar nu știu cine stă în despă la 48 de ore ca să vadă dacă acționează deodorantul. Este delicat, nu mi-a provocat absolut nimic, are miros, dar discret, foarte puțin se pierde, se duce repede. Este cremă, deci lasă zona hidratată, nu usucă, nu rămân urme albe, foarte bun, nici la celălalt nu rămân urme albe. Da, îmi place, perioada iernii poate să-l mai cumpăr, să vedem cum, dacă nu găsesc alte preferate până atunci. Șamponul de la Syoss Pure Volume. Șampon ok, îmi place cum curăță părul. Îl folosesc doar pe rădăcină, deci nu spăl și vârfurile, doar apa ce se scurge cu șampon. Mi-l lasă descurcat încă de la șamponare, asta mi-a plăcut foarte mult la el, deci nu mi-l încurcă, dimpotrivă, îl lasă foarte, foarte mișto. Asta îl cumpăr în continuare, deja îl am exact același. Uite și inculpatul care mi-a dezlipit pensula din vina mea, desigur. Uleiul de machiant de la Avon. Este unul foarte bun, deci face o treabă minunată, minunată, curăță. Cred că mi l-am arătat și data trecută. Nu mai știu dacă l-am avut în Empties. Dar face o treabă minunată, curăță foarte bine machiajul, foarte ușor. Păcatul lui e că are parfum și de aceea nu și nu l-am mai folosit. Acum apărut o variantă fără parfum, dar nu am văzut încă lista de ingrediente ca să văd dacă nu are și alții iritanți. Că ei așa mai fac, scoate parfumul și adaugă altceva. Să sperăm că nu, dacă apare unul fără parfum, vă zic și dacă recomand sau nu. Acesta mi-a plăcut, dar v-am zis, l-am trecut la curăța de pensule. M-am învățat minte după aceea și am pus doar câteva picături și merge de minune. Câteva picături și apoi cu ceva de curățat. Demachează pensulele perfect. Am aici un săpun lichid de la Farmec. Produse de genul ăsta nu o să vi le arăt așa des pentru că nu are rost. Oricum folosesc, dar voiam doar să vă spun că acesta este foarte bun dacă vreți să-l căutați. Spală bine și nu usucă pentru că are conținut mare de glicerină. Al treilea pe lista de ingrediente este glicerina. Deci, da, îmi place. Pe sau să o mai cumpăr când mai ajung prin Kaufland sau când dau o comandă pe Farmec. Destul de rar că nu prea am ce să mai cumpăr. De acolo înainte cumpăram mai multe, dar acum nu prea mai au chestii așa multe fără iritanți. Așa că pe asta le-au de obicei din Kaufland, are 500 ml și costă cam 7-8 lei pe acolo. Loțiuni de corp care au venit cu parfumul Her Story. Lansat destul de curând, deci de la Avon. Niște loțiuni ușoare, parfumate, hidratare. Le țineam minte când luam din astea acum câțiva ani din gama parfumurilor, că erau mai hidratante. Sau nu știu, asta mi-aduc eu aminte. Cred că luam Little Black Dress înainte și îmi plăcea. Astea, nu prea hidratante așa. Hidratau pe moment și după aia nu se mai simțea mare lucru. Nici parfumul nu ținea foarte mult, deci așa.
Eu le-am folosit că au venit cu parfum, așa că doamnele să le arunc. În orice caz, dacă vreți să știți, cei de la Avon se pare că nu mai testează pe animale. Am mai avut eu o perioadă când făceau treaba asta, când apărea iepurașul de la Frame. Și pe urmă n-au mai apărut. Acum văd că și-au revenit. Deci nu mai testează pe animale. E o veste bună, zic eu. Da, deci nu prea le... Aș putea să zic că le recomand. Doar dacă vreți să mirosiți așa un pic ca parfumul, dar dacă veți musai pentru hidratare. Pudră și oxidant de la Kalos. Le-am folosit când am făcut baia de decolorant. Nu mai vă spun mai multe. Este video cu asta dacă vreți să-l vizionați. Serul New Clinical de retinol, are un pic de vitamina C, foarte puțin, mai mult un ser de hidratare, foarte ok pe partea de hidratare, mi-a plăcut, deci nu e nicio chestie, oricum, fără irritanți, asta contează. Varianta aceasta nu mai e în catalog, am văzut că au schimbat-o, acum pe cea nouă precizează că are 0,1% retinol, am văzut ingredientele sunt cam asemănătoare cu ăsta, deci tot cam așa ar avea și ăsta, deci 0,1%. Cred că ar fi un bun început pentru piele sensibilă. Așa, doar așa, ca să înceapă să se obișnuiască cu retinolul. Din toamnă, dacă vreți să introduceți chestii cu retinol, în orice caz. Da, eu le luam când aveam oferte la ca reprezentant. Ca reprezentant am oferte din când în când cu 45-50% reducere dacă comand produse Aniu de o anumită valoare. Și mai făceam din când în când treaba asta. Așa că mai luam ce mi se părea, ce era ok, ce mi se părea mie foarte ok, așa fără iritanți. Am zis, pentru hidratare, dacă îl prindeți toată la un preț bun, să știți că varianta nouă, ca asta nu mai este. Este ok. Crema de ochi, Lift and Firm, tot a New Clinical. Și aceasta era ok, era bună pentru hidratare. Cu două compartimente, pe ploapa superioară și pe ploapa inferioară. Crema era pentru zona de sub ochi și gelul pentru zona de ploapă superioară. A fost ok, hidratantă, nu prea, am cam uitat să o folosesc în ultima vreme. Și cred că ultimile resturi le-am întins pe gât și decolteu ca să scap de ea, că eu folosesc crema hidratantă pe toată fața, dau și pe ochi și sub ochi și frângene și pentru că e o cremă foarte bună care nu irită și care cea pe care o folosesc. Am folosit CeraVe, acum folosesc alta, o să vi-o arăt cât de curând, care îmi place și aceea, se pare. Am folosit-o de 2 ori, dar e foarte ok. Da, Eye Lift System cu Polipeptide X. Eye Lift, nu știu cât de Eye Lift. N-am stat să văd treaba asta, dar pentru hidratare, ok. Dacă o prindeți vreodată la preț bun și vreți o cremă de ochi fără iritanți, este ok. Cred că pe la 17, 18, 19 lei, cam așa a fost cel mai mic preț care l-a avut. Rare Gold. Rare Gold, parfum de la Avon. Miroase bine, dar am eu impresia că de când i-a schimbat ambalajul, înainte era ambalajul cel rotund, parcă nu mai miroase atât de bine și înainte persista și mai mult. Cred că i-au schimbat și nițel formula. Dar încă mi-a plăcut. Dar din cauza că nu mai persista, are floare de portocal. Pe mine mă atrag astea cu floare de portocal, deci le simt imediat. Da, așa îmi place, dar poate să poate fac și varianta veche cum era. Adică poate să țină sticla, dar să pună formula veche, pentru că era mai bună. Da, păcat. Altfel, așa nu știu dacă l-aș mai recumpăra. Da.
Deci nu mai... Dacă încep să mai miros de mai multe ori, parcă nu mai are același... nu am aceeași plăcere să-l miros cum era varianta cealaltă, mai persistentă în orice caz, și simțeam mult mai bine floarea de portocal. Era o aromă care mergea foarte bine, chiar dacă e floral. Deci asta e gamă florală. Mergea foarte bine și vara și iarna, fără nicio problemă. Da. Oricum, am altele la rând. Sperăm că... Crema depilatoare pentru față. Un produs foarte bun. Acționează în maxim 3 minute. N-am avut nicio problemă cu ea până la ultima folosire, când m-am iritat un pic într-o parte. Dar... posibil și pentru că ori aveam eu tenul mai sensibil, ori era deschisă de foarte multă vreme, pentru că o am de ceva vreme pe asta. Am alta acum de înlocuire și vă o să văd dacă am problemă de la tenul sensibilizat sau de la faptul că era deschisă de mult timp. Își face treaba foarte bine. Ia părul, ăsta e tot ce trebuie. Nu m-a iritat, n-am avut nicio problemă până ultima oară. Să sperăm că așa o să continui cu asta. Asta de obicei e pe la 10-11 lei în catalog. Are acid salicilic, ceva witch hazel, willow bark extract. Am uitat cum le zice în română. Meadow foam seed oil, aloe barbadensis. Parfum nu are. Deci, să știți, miroase a cremă depilatoare, dar într-un mod mai, mult mai subtil, în orice caz. Nu miroase foarte, foarte urât, dar nici foarte, foarte plăcut. Da. Ok, asta cred că o tot cumpăr pe viitor. Am luat-o tot timpul. E, dacă data trecută v-am arătat doar o cremă de mâini, acum am trei. Pentru că o folosim toată familia pentru mâini, pentru călcâie, merge foarte bine, e variante fără iritanți, și asta, și asta. Au cam aceleași ingrediente, nu știu care ar fi marea diferență, dar foarte bune. Aici zice jojoba oil și aici emollients and nutrients. Sunt foarte ok, mie îmi plac, nu am de gând să le cumpăr într-una, sunt la un preț destul de bun, de obicei, dacă le prind la reducere, să zicem un 5 lei, dacă nu, 6 lei, 7 lei, pe acolo. Se au 75 de mililitri, o textură mai grasă, deci rămâne un pic mai grasă pe mâini de folosit seara, în timpul zilei se cam simte, adică nu știu acum dacă se folosește foarte puțin produs, poate că merge, dar eu de obicei pun mai mult. Da, preferate o să le vedeți tot timpul. Flawless CC e un baton ceva galben care ar masca cearcănele, îl am de câțiva ani. Nu mai știu ce face, că nici nu l-am mai folosit de foarte multă vreme. Oricum mi se pare că se strângea, eu nu prea, nu am cearcăni, nu știu de ce l-am cumpărat până la urmă. Am crezut eu că nu știu ce maschează el, dar n-a mascat. Deci l-am aruncat, că până la urmă nu mai avea rost să mai stea. E o chestie cremoasă, galbenă, adică e... Așa se ia ușor, dar dacă dai pe zona de sub ochi, cam tragi de piele și... oricum, nu mai e de folosit. Un ruj din gama The One de la Oriflame. L-am luat eu la reducere odată. El e de obicei destul de scumpuț. E ceva cu Lip Sensation Matte Mousse. E... acolo se vedea altă nuanță, altfel nuanța. Aici e altfel nuanța, e un roz din ăla un pic mai turbat așa. Și l-am aruncat pentru că și-a schimbat mirosul, a început să-mi vrea sar încet. Și asta destul de repede după ce l-am cumpărat. Sorry. După. Dar oricum nu mi-a plăcut de la început, adică se așează foarte prost pe buze.
și trebuia să-l întind cu degetul bine, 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 pentru că se făcea cocoloasă și se strângea aiurea. Deci, nu. Baza de fac de prea pe baza de machiaj de ochi. Da, Marc de la Avon mai are în ea, dar să știți că s-a îngroșat. S-a îngroșat și se pare că dacă se îngroașă nu își mai face treaba cum trebuie. Uite, se face. Nu se mai ia cum trebuie, se așează, dar nu mai protejează, trece tot până prin ea. Mi se începuse să se strângă fardul de când nu mai e cazul. Și acum o am din nou, să știți. Și se vede diferența. Asta este mai cremoasă și fardul stă foarte mișto la locul lui. O am de când, tot cumpăr de când a apărut prima dată. Ține destul de mult, să știți, foarte puțin se consumă, are 5 grame. Nu prea se vede pe pleoapă nuanța, deci nu e nuanța aceea foarte opacă care acoperă toată pleoapa, dar păstrează fardurile la locul lor fără nicio problemă, cel puțin pentru mine. Știu că sunt multe persoane care o apreciază, dar sunt și persoane cărora nu le-a plăcut, pentru că pentru ele nu făceau nimic. Din nou, sunt diferiți. Mie mi-a plăcut. Puteți să o încercați dacă vreți, are jur de 15-16 lei de obicei prin catalog, deci nu e atât de mult, nu costă atât de mult încât să plângem după bani, deși orice bani contează. Am aici o mostră de Bepanten. Asta e de când l-am născut pe cel mic, deci de acum 2 ani. Și o arunc pentru că a expirat. E nici măcar n-am folosit-o, deci dacă vă arăt, ia să vedem. E aproape întreagă. Inițial n-am folosit-o pentru că am pierdut-o. Nu mai găseam, nu mai știam pe unde este. Între timp i-am luat de la Farmec crema Petrini. Foarte bună a fost aceea, așa că nu m-am mai gândit la Bepanten. Am găsit-o de curând și nu mai știu dacă am mai folosit-o de 2 ori pentru mine. Cred că am dat un pic pe o rană, m-am lovit. Aici m-am lovit, am dat cu capul în ușa din spate la mașină. Asta se întâmplă când te uiți pe jos că e prea mult soare, nu mai vezi pe sus și dai cu capul unde nu trebuie. Și am dat, parcă ar fi ajutat să vindece mai repede, acum știu eu, na, am dat de o dată sau de 2 ori. Dar, asta a fost. A expirat. Este de la un blush makeup Revolution pe care l-am folosit când am amestecat mai multe și am făcut un blush nou, o nuanță nouă de blush. Am video cu acesta, îl vedeți mai jos dacă o să căutați. Stric și amestec, nu, stric și de fapt blush, așa se numește. Așa că, oricum, o să știți că aici este o nuanță portabilă. Chiar o am pe balsam de buze, am două. Unul este de la Avon, din gama Color Trend. E ceva cu miroasea cookies, prăjituri. Nu mi-a plăcut în orice caz, am zis că i-a fost ceva mai discret, dar nu, mirosul nu mă încântă să miroasă buzele la chestii mâncabile de astea așa. Adică îmi plăcea varianta cu căpșuni, dar nu. Nu, asta cu cookies, niciun caz. Prea prăjituri, numai a prăjituri aveam miros în nas. Foarte bune ca și balsam de buze cu parfum. Nu mai cumpăr de astea cu parfum, așa că asta e. Deci nu o să mai vedeți astea de ce acolo. Aici am unul de la Sabio. Se face ambalajul foarte nasol. Este fără variantă fără parfum. Deci fără parfum, fără uleiuri esențiale. Nu miroase nimic. O chestie un pic grunjoasă așa se simte. Până se topește, să așeze pe buze.
are unt de shea, ulei de jojoba, ceară, bisabolol, tocoferol. Deci, cam atât. 1, 2, ceara de albine. Vreo 5 ingrediente are. Deci este foarte ok ca și ingrediente. Eu l-am luat de la farmacia Tei. Nu am dat o comandă odată de mai multe. De fapt, mai multe. Am dat comandă de vreo 3. Unul eu, unul l-am dat soțului, unul copilului. Că niciodată nu aveau balsam de buze și aveau buzele crăpate. Și i-am asigurat și pe ei, dar... cred că în perioada caldă nu știu dacă merge chiar de bine, pentru că se topește destul de ușor. Adică când s-a mai încălzit un pic, se începea să se rupă un pic pe când îl foloseam și rămânea prea mult pe buze. În rest, foarte bun, protejează, nu lasă buzele să usuce. Îmi place, nu-mi plac neapărat cele care se absorb repede în buze, îmi plac alea care lasă un pic de peliculă. Mi se pare mie că protejează mai bine, dar, nu știu, oricum, destul de bun. Pentru perioada, să zicem, iernic, ca să fie mai tare așa, e foarte bun. Unul dintre preferate, Super Shock, de la Avon. Îmi place foarte mult, are 10 ml. Are o periuță de asta de silicon. Sper că se vede. Un țepi deși, periuță măricică, nu exagerat de mare. Nu încarcă genele, la început posibil să fie cam apos, dar după ce se usucă e foarte ok. Da, ăsta și cel de la Lux sunt preferatele mele, de la Avon. Cam pe astea le cumpăr de obicei, în restul altele nu mai, nici nu mai încerc, că nu știu ce fel sunt și nu prea îmi place să le iau dacă nu-mi plac, dacă nu știu cum sunt. De obicei se împărte pe la 15, 16, 17 lei. Când e mai scump, ajunge pe la 20, când e mai super ofertă, poate să fie și vreo 14, dar se întâmplă foarte rar treaba asta. Da, e ok, mi-e Ultimele, place. dar nu cele din urmă. Am aici două mostre. Una de Actinica, una de Cetaphil Oil Control Pro Oil Control SPF 30. Asta mai are două folosiri, o să o folosesc pentru reaplicare, acum după amiază. Dar v-am arătat-o ca să nu mai pun încă o dată, să nu mai pun în cutie. O să termin. Nu vă vorbesc prea mult despre ele pentru că o să le prezint mai pe larg, cât de curând. Oricum, au și plusuri și minusuri, o să vi le spun atunci. Au avut 10 ml, au ajuns cam pentru 5 aplicări fiecare, cam așa, aproximativ. Asta am tăiat-o ca să o golesc, pentru că din nou nu poți să scoți chiar tot produsul, rămâne cam pentru aplicare aproape 2, pentru că rămâne și sus. Deci, destul de mult. Și asta urmează să o tai astăzi, pentru că nu mai pot să mai scot din ea. Cam astea au fost produsele consumate în ultima perioadă. Ultima perioadă însemnând cam o lună, o lună și un pic. Cam o lună și un pic, așa. Acum se golește cutia, o pun la loc și încep din nou să strâng diverse. Vă mulțumesc pentru atenție și dacă v-a plăcut, un like, subscribe și vă mai aștept pe canalul meu. La revedere!